S-a cățărat în compartimentul roților avionului, sperând să vadă lumea, dar nu și-a dat seama că ușa compartimentului roților avea să se deschidă din nou în aer. Vezi tu, fugise de acasă pentru că voia să călătorească, iar când părinții l-au prins și l-au trimis la internat, a fugit și de acolo. S-a strecurat în aeroport înainte de a se furișa în avion și când acesta a decolat, băiatul a crezut că în sfârșit i se va împlini dorința, dar imediat ce ușa s-a deschis din nou, a căzut în gol. Și exact în acel moment, un bărbat testa un nou obiectiv de cameră. A surprins această fotografie cutremurătoare, imortalizând moartea băiatului și a viselor lui.